Bună, dragilor, și bine ați venit pe canalul meu! Astăzi vom găti împreună drop de pui și ciuperci, o rețetă de aperitiv foarte delicios și ușor de preparat. Pentru această rețetă vom avea nevoie de 5-6 fire subțiri de ceapă verde, pe care o vom toca mărunt și vom separa partea albă de partea verde pentru că le vom găti separat. 350 de grame de piept de pui pe care îl vom tăia în bucățele și îl vom fierbe cu puțină sare. Sare și piper după gust, 300 de grame de ciuperci pe care le vom curăța și le vom tăia în felii subțiri. Vom avea nevoie și de mărar, puteți folosi și mărar proaspăt, eu folosesc acesta de la borcan. 4 ouă, în jur de 80-100 de grame de pesmet și puțin ulei de măsline. Într-o tigaie mai mare sau un wok voi adăuga puțin ulei de măsline. După care vom adăuga ceapa, partea albă, o vom căli puțin și apoi adăugăm ciupercile tăiate felii. Am adăugat și ciupercile peste ceapă și acum le vom căli până când ciupercile se vor înmuia și vor scădea. În acest moment putem adăuga și puțină sare și piper. Ciupercile sunt aproape gata. Așa trebuie să fie moi și să fie mai scăzute. Când sunt gata, stingem focul și așteptăm să fiarbă și puiul. Puiul l-am pus la fiert aici, cu apă și puțină sare. Dacă nu doriți să folosiți piept de pui, puteți folosi și pulpă, numai că trebuie să fie fără os. După 5 minute a fiert și puiul, pe care l-am pus într-un castron. După ce se răcește, îl vom mărunți. Puteți folosi mâna sau cuțitul. După ce am mărunțit puiul, acum este momentul să amestecăm toate ingredientele. Puțină sare, dacă mai este nevoie. Și 3 ouă. Și acum amestecăm toate aceste ingrediente. Pentru a se întrepătrunde aromele. După ce le-am amestecat, este momentul să adăugăm pesmetul. În jur de 80 de grame de pesmet. Și din nou amestecăm. Compoziția noastră este gata și urmează să o punem la cuptor.
Eu am luat o tavă rotundă din aceasta de tip în care facem tortul. Puteți folosi și o tavă dreptunghiulară, dar eu prefer să îi dau această formă rotundă. Am pus hârtie de copt în această tavă și acum vom turna compoziția. O așezăm frumos în tavă. Ca să fie uniformă. Iar peste aceasta, ca să-i dăm o formă frumoasă și o culoare frumoasă la final, o să am bătutul nou pe care o să-l torn peste și o să mișc tava ca să se întindă oul peste tot, ca să acopere toată forma. Acum este gata de pus la cuptor. Am încins cuptorul. Cuptorul este preîncins. Și vom pune tava la cuptor pentru 50 de minute, o oră, la temperatura de 160-180 de grade. La mine asta înseamnă numărul 5. După o oră de stat în cuptor, drobul nostru este gata. Așa arată drobul nostru de pui cu ciuperci. Încă este cald. Se servește cald sau rece, ca și aperitiv și este foarte delicios. Sper să încercați și voi această rețetă, vă urez poftă bună. Dacă v-a plăcut acest video, vă rog să ne dați un like și subscribe la canalul nostru. Pe data viitoare!